Leo, atâta. Hai sus, atâta, mă. Hai, atâta, hai. Hai, mă, hai. Sus, tati, sus. Luțule, Leo, hai, mă. Leo, cine-i băiatul tata? Hai, mă, Uțule. Hai, mă, bătoarea lui tati. Leo, atâta, hai. Hai, mă. Hai sus, mă. Uțule, sus, tati, sus. Bravo, tati, bravo. Cine-i, mă, băiatul tata? Cine-i dragostea lui tati? Cine-i, mă, băiatul lui tati? Iubirea lui tati. Leo e? Hai, mă, Uțule. Leo. Uțo, atâta, hai. Hai, mă, cine-i băiatul tati? Cine-i, mă, băiatul tata? Leo. Cine, mă, cine? Cine, tati, cine-i băiatul tata? Cine-i hoțul lui tata? Cine-i, mă, băiatul lui tata? Cine-i, mă, Leuța? Mă, fi cu minte, mă, tati, mă, e dragostea lui tata, mă, dragostea lui tata, mă, băiatul lui tati, mă, iubirea lui tati, dă noroc cu tati, bravo, dă noroc cu tati, bravo, fii cu minte, hai, dă noroc cu tati, hai, dă noroc cu tati, hai, dă noroc cu tati, mă, oțul ăsta, bravo, hai, dă noroc cu tati, hai, nu mai fi rău așa, iubirea lui tata, dragostea lui tata, talentatul lui tata, oțul lui tata, oțul lui tata, hai, fii cu minte, dragoste. Cine-i băiatul tati? Cine-i talentatul lui tati? Leo? Leuțu? Nu mai fie rău. Dă noroc cu tati, hai, dă noroc cu tati, hai, alentatul lui tati. Hai, hoțul lui tati, hai, alentatul lui tata. Dă noroc cu tati, dă noroc, mă. Puiuțul lui tata, de 4 luni. Puiuțul lui tata de... Na, fii cu minte. Ia vezi. Nu. Puiuțul lui tata de 4 luni, hoțul lui tata. Hai, te lasă, tati, fii cu minte. Bravo, tati, bravo. Dă el noroc cu tati, bravo. Ca la tata pe el, bărbatul lui tati. Cine-i bărbatul tata? Leo? Și cu ăsta, hai. Bravo, tati, bravo. Te pupă, tata, hai. Te lasă, tata, pa, Leuțu, pa. Hai. Gata, pa.